Eu cred că e o istorie care trebuie să ne pună în gardă. Eu v-am spus că eu nu cred că Alianța pentru Integrare Europeană și prelungirea acestei coaliții actuală pot realiza astfel de operațiuni onest și în favoarea statului Republica Moldova. Eu vreau să-mi aduc, așa cred eu. Eu vreau să aduc argumentele mele ca să fie clare pentru toată lumea. Au avut loc alegerile parlamentare, noi cu gura căscată așteptam să vedem procesul de integrare europeană și nu mai s-a început activitatea alianței, primul conflict major. Despre ce? Despre cine din componentele alianței să controleze proprietatea de stat. Deci primul conflict major, controlul asupra proprietății de stat între clanurile din Alianța pentru Integrare Europeană. După asta ce urmează? Urmează Franțeluța, care ne-a arătat foarte clar de ce luptă clanurile pentru proprietatea de stat. După asta urmează înrăutățirea situației și peste 2 ani de zile destrămarea alianței. Acum, refacerea coaliției avea, din punctul meu de vedere, o singură menire, să salveze această guvernare și procesul de integrare europeană. Deci, în anul de zile care a rămas până la alegeri și până la soluționarea problemei cu acordul de asociere, trebuiau să pună un fel de tabu pe probleme de proprietăți, privatizări și așa mai departe. Pentru că au intrat în această nouă coaliție. Dar europenii insistă pe privatizări, domnule Boțan. Bun, europenii insistă, cea mai mare întrebare. Așteptați un... Deci este vorba despre o guvernare compromisă, care prin refacerea coaliției trebuiau să-și ridice ratingul înapoi. Acum uitați-vă ce se întâmplă. O chestie care este uluitoare. Cu o zi înainte de votarea coaliției pentru guvernare, se adoptă decizia pe aeroportul Chișinău. Dumneavoastră credeți că asta este întâmplător? Eu nu cred. Ei știu că totul este agățat de un fir de păr și ei adoptă o decizie strategică. De aceea, eu cred că această decizie strategică a fost una din condiționări pentru refacerea Alianței pentru Integrare Europeană. O paranteză, domnule Boțan, despre care președintele Consiliului Național de Participare, Sergiu Astaf, a declarat astăzi că este una neconstituțională. Deci, toată povestea cu concesionarea aeroportului Chișinău, deci, uitați, eu nu cred că este întâmplător. O decizie strategică se adoptă înaintea votării guvernului și eu cred că este una din condiționările majore. După care urmează alte lucruri, decizia pe Banca de Economii și acum rezultatul. Noi vedem o armonie aproape perfectă în coaliția de guvernare. Se susțin reciproc, aduc explicații și așa mai departe. Liniște. Deci, liniște. Deci nu, dar știți de ce liniște? Nu uitați, articolul 44 din acordul coaliției. Nu scoatem în public gunoiul din casă. Transparenței. Deci, asta este punctul meu de vedere. Acum, aici am discutat, deci eu am discutat cu niște oameni care cred că sunt competenți și iarăși ce mi-au spus ei. Deci cei care au scos din Banca de Economii bani, ce spune domnul Ioniță, au intoxicat-o, s-ar putea să fie în afiliere cu cei care chipurile acum o salvează. Eu îmi cer iertare de la asta, aș putea să greșesc, dar există și această presupunere, pentru că eu nu înțeleg cine Chip sau Dale vine să salveze cu 1 miliard de lei o bancă pe care a pus-o pe butuci cei care au administrat-o prost. La noi prima dată, așa se întâmplă în toată lumea. Așa se întâmplă în toată lumea, la noi foarte slab. Grupuri afiliate. Nu, asta este presupunere. Sigur că e presupunere. Eu am subliniat haideți să ne uităm. Pe lângă lirică, nu sunt strane. Pe lângă lirică și fantezii, că noi trebuie un an de zile înainte. Dați voi să fraza. Cu o zi înainte de votarea guvernului să adoptă astfel de decizii. Pe lângă lirică, că noi într-un an de zile înainte de alegeri trebuie să nu știu ce să fim, există o realitate. Oameni buni. Uitați-vă la sondaje de opinie. N-au oamenii încredere în voi. Cum să aibă încredere în voi dacă sunteți... Pe lângă toate acestea, era legea în Parlament, prin care noi trebuia să alocăm la Banca de Economie 200 de milioane de lei, bani pe care trebuia să identificăm că ei nu există, mai era nevoie încă de 800 de milioane de lei. Și acum dacă cineva mi-a spune
Că noi o ani de zile să nu facem nimic, oameni buni. Noi trebuia să decidem, mergem contra cronometrului. Și această situație nu se trage de astăzi. Nu se trage. Nu îmi dați voie. Exact persoana care stă în fața dumneavoastră a întreprins foarte multe acțiuni ca această situație să fie ameliorată. Prin toate intervențiile și acum, există ceea ce se întâmplă în Moldova nu este ceva deosebit. Într-o situație de criză, când un careva obiect, în cazul dat e bancă, poate fi oricineva, se află într-o dificultate. Există așa numită soluții de criză. Ea este foarte simplu. Spunea cineva că de ce nu s-au emis acțiuni? Dacă se emiteau acțiuni de 1 miliard de lei, cota statului era 2%. Încă o dată repet, investitorul a acceptat să intre doar cu 80 de milioane. Doar cu 80 de milioane. Ca să nu vă grăbiți. Eu vă rog, v-ați indus în eroare. Este lege, domnule. Dacă e închisă emisia, da, statul cu 56 participa. Ce nu știe în eroare noastră? Și acum vă răspund. Nu căutați lămuriri unde nu este legal. Nu este legal. Credeți-mă, atitudinea mea față de dumneavoastră, față de domnul Leancă, este cea mai bună, cea mai pozitivă. Eu am o întrebare față de dumneavoastră. Dumneavoastră credeți, ca și politician, că este corect ca o guvernare care este în deficit cronic de încredere din partea cetățenilor, care a fost permanent implicată în scandaluri legate de proprietăți, să se apuce de astfel de lucruri, de privatizări? Dumneavoastră credeți că asta este corect? Dumneavoastră ca politician. Da, eu vă răspund. Mie mi-ar fi plăcut și confortabil ca despre noi, despre toți politicienii la guvernare, spun că aceia sunt cei mai buni. Dar avem o realitate. Pe de o parte îmi dau seama de deficitul de imagine, pe de altă parte îmi dau seama de vina pe care o portăm în cazul că noi ne-am, unul pe altul ne-am atacat reciproc și ne-am erodat imaginea. Lucrul acesta îl înțeleg. A fost o lecție, iar ceea ce vreau să spun acum, pe lângă toate aceste suferințe estetice, etice și așa mai departe, mai am și responsabilitatea actului guvernării și niște obligații față de cetățeni în fața cărora vreau să merg și în fața cărora vreau să mă pot uita în ochi. Iar tot ce fac eu, această privatizare, ceea ce îmi pare rău în acest act de privatizare, e un singur lucru. Insuficiență de comunicare. Am venit astăzi aici și încurajez toți colegii, inclusiv din guvern, din parlament, să vină la dumneavoastră, la toate televiziunile, să vorbim cât mai mult, că noi niciodată nu ne-am trebuit cetățeni. Și ce am făcut cel mai mult? Am vorbit cetățenilor și cetățenii au avut de partea noastră. Și eu cred că acest deficit de comunicare, acum toți vor face lecția și de mâine toți vor ieși la televiziune și vor vorbi. Acum vreau să vă spun un lucru, o precizare încă. Atitudinea mea față de chestia asta. Eu cred în ceea ce spuneți dumneavoastră. Eu am încredere în domnul prim-ministru Leancă. Dar eu vreau să vă spun ce cred eu. Eu cred că și dumneavoastră și domnul prim-ministru sunteți ostaticii șefilor voștri de partide care au fost implicați în aceste lucruri și care au bătut palma atunci când au făcut guvernarea și condiționalitățile au fost aceste privatizări despre care vorbim. Niciodată nu m-am văzut ostatic și încă o dată repet. Problema numărul 1 nu este ostatic sau nu ostatic. Problema numărul 1 este că noi cei care am venit în 2009 și am dat libertatea presei și am crezut în aceasta. Domnule Boțan, nu vă supărați. Noi aproape în fiecare seară discutăm aici despre ceea ce s-a făcut din 2009 încoace și ceea ce nu s-a făcut. Eu vreau totuși să ne uităm un pic în viitor. În 2014 ne așteaptă privatizări majore. Este vorba despre CET-uri, Moltelecom, Termocom, companii mari, bucăți gustoase. Noi să ne facem griji în privința acestui lucru sau să ne bucurăm că va exista o posibilitate de a atrage investitori în Republica Moldova. Domnule Manuel, vă rog. Deci mi-mi pare bine, chiar ca și domnul președinte Comisiei Parlamentare a menționat, acordul, contractul de privatizare a redurilor cu Uniunea s-a semnat, știți cine l-a semnat la 7 februarie 2000? Prim-ministrul Braghi și ministrul finanțelor Manole, da? Îți bucuros că dați așa exemplu concret, da? Îmi place că vorbiți de codul fiscal să vorbiți, va. Mi-e greu să înțeleg când am ajuns în situație, și n-ar trebui să vă supere asta, când, practic, tot ceea ce la putere e business. E business. De ce eu nu pot înțelege cum am să trecem la această privatizare, da? Fără să nu uităm de noi. Iată. Și vă spun sincer, nu de ce, că și la Banca de Economie am lucrat pe gratis, purtând răspundere penală. Cu Curtea de Economie am discutat, nu odată am discutat. Alergam pe dealuri, pe la Florești, strângem ca să salvăm banca, da? Și sincer să vă spun, n-am făcut o soluție, dar mă miră pozițiile că așa repede, dăm, schimbăm, știți tot ceea ce... Parcă n-ar fi o proprietate a statului, parcă n-ar fi, da? N-ar fi. De aceea, pentru mine, da, el trebuie, dar trebuie analizat.
în opinia mea, sectorul energetic trebuia de mult să aducem investiții. Pentru că noi am vorbit de sectorul energetic, de mulți ani vorbim. Am avut și un pachet de legi, l-am abrogat, toți au tăcut din gură, s-au uitat, a rămas mai o singură companie Uniune Finosa care este. Sunt și acolo rezerve, da, spunem așa. Dar a venit un management nou, a venit, eu vorbesc cu angajații care au lucrat și în Spania, care au venit și aici, ceva bun este, da, în început. Deci ar trebui să fie, dar pentru mine prima întrebare este că tot ce la putea tot e business. Iată asta, Bine. Nu cred că...